Tavană pentru o infantă moartă, citește Adrian Grauenfels, pe o muzică de Ravel. Atunci văzui infanta. Era întinsă pe o catifea verde între flori de lotus culese de samurai tineri, în parcul înconjurat de lacuri sărate. Ce bucurie să o văd în sfârșit moartă, eliberată de iubiri inceste. Avea pe buze zâmbetul unui sărut pentru cai albi priponiți în curte. Stăpâna zicea că este anul în care cai zboară peste ocean, căutând un loc să doarmă. Dar foșnetul morții ei colosale nu ne lăsa să ne odihnim. Infanta ridicată în capul oaselor căuta cu privirea cupa de vin otrăvit din mâna stăpânei. O, cum doreai mângâierul unui bărbat în ceața dimineții, ascultai muzica venită de departe, din bucătăria fumată plină cu soldați grosolani, povestind aceleași bătălii, mustind din cicatrici purulente, repetând numele femeilor violate, treceai printre ei mândră că ai murit, atât de tânără, nebăgată în seamă, atât de repede uitată, absolvită de disgrația bătrâneții. Doamne, ce frumoasă erai în albastru mătăsurilor spaniole, fardată delicat ca pentru o nuntă amânată, însoțită grațios de trei samurai cu o duzină de roze depuse pe un pian, cu o scrisoare nedeschisă, anunțând un mare naufragiu. Te-ai așezat din nou în patul mortoar. Ai pornit patefonul bunicului Ravel, care zumzea pavane pentru infante moarte de bunăvoie.